numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pacea să fie cu voi. Azi creștinătatea cântă cea mai mare și mai sfântă din minunile de har, taina Sfântului Altar. Așa vom auzi la secvența înainte de Sfânta Evanghelie. Preasfințite, Sr. Rector al Seminarului, dragi părinți concelebranți, dragi seminariști, persoane consacrate, dragi copii și tineri, astăzi continuăm acel imn început la Joia Verde. Ne unim și noi cu toți cei care în această zi se apropie de Iisus, îl înconjoară, îl adoră și îl poartă în procesiune. Francezii numesc această sărbătoare Fête Dieu, sărbătoarea Domnului. Și noi o considerăm sărbătoarea și misterul credinței noastre, așa cum vom auzi și în cadrul liturgiei de astăzi, după Sfânta Prefacere. Misterul credinței. Pentru a celebra cu vrednicie acest moment, această credință noastră, Sfânta Liturghie și procesiunea cu Iisus Eucaristicul, îi cerem iertare lui Dumnezeu pentru toate păcatele noastre, mai ales pentru lipsa noastră de reverență față de Iisus care locuiește mereu cu noi. Din inimă îi spunem acum Lui. Mărturisesc Lui Dumnezeu și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cuvântul, fapta și omisiunea. Din vina mea, din prea mare. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinți și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu. Să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
excelsis Deum. Pe pământ oamenilor de bună voință, te lăudăm, te binecuvântăm, te adorăm, te preamărim. Doamne Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Doamne, Fiule unul născut, Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui care e asupra ta, păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Să ne rugăm, Dumnezeule care ne-ai lăsat în acest sacrament minunat amintirea pătimirilor tale, până te rugăm să cinstim astfel Sfântul Mister al trupului și sângelui tău, încât să simțim necontenit în noi roadele răscumpărării tale. Tu care fiind Dumnezeu viețuiești și domnești în vecii vecilor. El ți-a dat această hrană necunoscută de părinții tăi. Citirea din cartea Deuteronomului. În zilele acelea, Moise a vorbit către popor. Adu-ți aminte de tot drumul pe care Domnul Dumnezeul tău te-a făcut să mergi în acești 40 de ani în pustiu, ca să te umilească și să te încerce, ca
ca să cunoască ce este în inima ta, dacă păzești sau nu poruncile sale. Te-a umilit, te-a lăsat să suferi de foame, apoi te-a hrănit cu mană, pe care nu o cunoșteai nici tu și nici nu o cunoșteau părinții tăi, ca să te învețe că nu numai cu pâine trăiește omul, dar că omul trăiește cu tot ceea ce iese din gura Domnului, care te-a scos din țara Egiptului, din casa sclaviei, care te-a făcut să mergi prin pustiul mare și înfricoșător, cu șet veninoși și scorpioni, uscăciune unde nu este apă, care a făcut să iasă pentru tine apă din stânca de cremene și care te-a hrănit în pustiu cu mana pe care nu o cunoșteau părinții tăi, ca să te umilească și să te încerce, ca să-ți facă bine până la sfârșit. Cuvântul Domnului. Laudă-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. Laudă-L, Ierusalime, pe Domnul Dumnezeul tău. Preamărește-L, Ierusalim, pe Domnul. Laudă-L, Sion, pe Dumnezeul tău, căci El întărește zăvoarele porților tale, El binecuvântează pe fiii tăi în mijlocul tău. Pace ținutului tău și te satură cu cel mai bun grâu. El își trimite cuvântul pe pământ, cuvântul lui aleargă cu iuțeală mare. Face cunoscut lui Iacob cuvântul său, lui Israel hotărârile și judecățile sale. El n-a făcut așa cu niciun alt neam și nu le-a făcut cunoscute judecățile sale. Noi, cei mulți, suntem un singur trup, căci toți ne împărtășim din aceeași unică pâine. Lectura a doua. Citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Fraților, potirul binecuvântării pe care îl binecuvântăm nu este oare împărtășire cu sângele lui Hristos? Pâinea pe care o frângem nu este oare împărtășire cu trupul lui Hristos? Pentru că este o singură pâine, noi, cei mulți, suntem un singur trup, căci toți ne împărtășim din aceeași unică pâine. Cuvântul Domnului. Pe Iisus, Mântuitorul, viața noastră și păstorul, cu iubire să-L cinstim, să-I cântăm, să-L preamărim. Slava Lui e atât de mare, că nici când n-am fi în stare, vrednicește ca să-I dăm cinstea ce-I o datorăm. Azi creștinătatea cântă cea mai mare și mai sfântă
din fântânire de har, taina Sfântului Altar. Pâinea vieții, pâinea vie, ce cu atâta bucurie, în iubirea-i de nespus, tuturor ne-o dă Iisus. Inimile să tresalte în cântările înalte, glasul plin, melodios, să răsune bucuros, căci e ziua cea aleasă, când Hristos, la sfânta masă, mirostiv ne-a dăruit darul cel neprețuit. Cina fără de pereche, azi încheie legea veche. Regele preot, Iisus, jertfă nouă ne-a adus. Ce-a fost vechi de-acum trece, e lumină în noaptea rece. Și ce însemn s-a arătat, e împlinit și adevărat. Ce-a făcut Iisus la cină, din porunca lui divină, veșnic se va repeta într-o amintirea sa. Cazălog al mântuirii și icoana răstignirii, Domnului vom oferi jertfa Sfintei Liturghii. Cum ne învață și credința, chipul și-a schimbat ființa. Pâinea-i trupul lui Hristos, vinul sânge prețios. Simțul nu ne lămurește, dar credința ne întărește cu lumina ei din cer să primim acest mister. Pâinea, vinul, țin ascunse lucruri mari și nepătrunse, chipuri ce se osebesc, prin ființă se unesc. Trupul lui Hristos hrănește, sângele ne răcurește, dar și în pâine, ca și în vin, e Hristos întreg, de plin. Cine se împărtășește, pe Hristos întreg primește. Tot izvorul harului se revarsă în pieptul lui. Și din pâinea aceasta vie, cât ia unul, iau și o mie. Toată lumea de-ar lua, taina sfântă n-ar seca. Însă taina cea măreață nu la toți împarte viață, ci doar celor ce-o primesc cu un cuget creștinesc. Cei buni iau din ea răsplată, cei răi aspră judecată, căci menirea i-ai schimbat când nevrednic ai luat. Și când pâinea în părți se frânge, viața nu-i se atinge, o fărâmă de primești prin puterea ei trăiești. Chipul pâinii se zdrobește, dar Hristos se dăruiește cu toată ființa sa prin oricare părticea. Iată pâinea îngerească, hrană în valea pământească, pentru vrednicii creștini, nu de aruncat la câini. În figuri el ni se arată, Isaac cel jertfit de tată, mielul cel nevinovat, mană ce-n pustiu s-a dat. Bun păstor, Iisuse bune, ca pe-a tale oi, tu du-ne spre livezile cerești, unde mirostiv domnești. Și la masa ta regească, ochii noștri te întâlnească. Cu toți să ne veselim, pe vecie ai tăi să fim. Sunt pâinea cea vie care s-a coborât din cer, spune Domnul. Dacă mănâncă cineva din această pâine, va trăi în veci. Aleluia, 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 aleluia.
Domnul să fie cu voi. Și cu lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus le-a zis iudeilor: Eu sunt pâinea cea vie care s-a coborât din cer. Dacă mănâncă cineva din această pâine, va trăi în veci, iar pâinea pe care o voi da eu este trupul meu pentru viața lumii. Atunci iudeii au început să discute, aprins între ei, spunând: Cum poate acesta să ne dea să mâncăm trupul său? Dar Iisus le-a zis: Adevăr, adevăr vă spun, dacă nu mâncați trupul fiului omului și nu beți sângele lui, nu aveți viață în voi. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, are viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de pe urmă. Pentru că trupul meu este adevărată hrană, iar sângele meu este adevărată băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu în el. Așa cum m-a trimis Tatăl care este viu, iar eu trăiesc prin Tatăl, la fel și cel care mă mănâncă pe mine va trăi prin mine. Aceasta este pâinea care s-a coborât din cer, nu ca aceea pe care au mâncat-o părinții voștri și au murit. Cine mănâncă din această pâine va trăi în veci. Cuvântul Domnului. Sfințiile voastre, iubiți frați și surori în Hristos. În această solemnă sărbătoare, suntem chemați să ne mărturisim din nou credința în Sfânta Euharistie. Credința în faptul că în Sfânta Împărtășanie îl primim pe însuși Iisus Hristos, trupul și sângele Său, sufletul și divinitatea Sa. Îl primim pe Hristos în întregime, nu un fragment, nu o metaforă, nu un simbol, ci pe Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, așa cum am ascultat și în citirea secvenței de dinainte de Evanghelie. Cine se împărtășește pe Iisus întreg primește. Euharistia, darul special al lui Dumnezeu pe care îl celebrăm la această solemnitate a trupului și sângelui lui Hristos, este misterul schimbării și al transformării. Oricine a făcut o lecție de catehism despre Sfânta Împărtășanie știe că noi, catolicii, credem că aici, pe altar, pâinea și vinul se transformă cu adevărat în trupul și sângele lui Hristos. Acesta este motivul pentru care îngenunchem și păstrăm o tăcere respectuoasă în prezența Sfântului Sacrament. Aș vrea să vă propun să reflectăm în această seară la transformarea euharistică la care participăm unii dintre noi zi de zi, alții duminica numai, ca la una din cele trei transformări legate între ele. Schimbarea euharistică care are loc iarăși și iarăși pe fiecare altar din lumea întreagă este reflexia unei schimbări unice,
o schimbare care a avut loc odată pentru totdeauna. Și în același timp, aceeași transformare care are loc pe altar indică o altă schimbare, o schimbare pe care o sperăm în noi înșine. Schimbarea unică care a avut loc odată pentru totdeauna și pe care Sfânta Euharistie o reflectă și o amintește, nu este altceva decât evenimentul central al creștinismului, patima, moartea și învierea lui Iisus. Evangheliștii ne vorbesc despre instituirea Euharistiei ca pe momentul suprem al lui Iisus Hristos. La cina pascală, Iisus a anticipat moartea sa, a acceptat-o în inima lui și a transformat-o în dragoste. Toate forțele păcatului și ale morții au conspirat împotriva lui, dar el a acceptat și a îndurat totul pentru că știa că dragostea lui Dumnezeu Tatăl este mai puternică, iar înviind a distrus puterea păcatului și a morții pentru totdeauna. Această unică transformare, care a avut loc odată pentru totdeauna și pentru toți, a declanșat la rândul ei o serie întreagă de transformări. În cuvântul său despre Euharistie, adresat mulțimii adunate la Ziua Mondială a Tineretului de la Köln, Papa emerit Benedict al XVI-lea a comparat evenimentele din Săptămâna Mare cu începutul unei reacții nucleare în lanț. Spune el că actul suprem al lui Iisus, Fiul lui Dumnezeu, care a învins moartea prin dragoste, a fost asemenea unei fiziuni nucleare petrecute chiar în inima creației. Victoria iubirii asupra urii, victoria iubirii asupra morții. Doar această explozie profundă și tainică a binelui, spune în continuare Sfântul Părinte, care a învins răul odată pentru totdeauna, poate declanșa apoi o serie de transformări care încetul cu încetul vor schimba lumea. Cu alte cuvinte, actul iubirii lui Hristos a dezlănțuit acea putere prin care pâinea și vinul sunt transformate în trupul și sângele lui Hristos. În cuvintele lui Benedict, Iisus își poate împărtăși trupul, îl poate distribui tuturor, tocmai pentru că El se dorește în întregime pe sine pentru mântuirea lumii. În comparație cu această transformare mântuitoare, toate celelalte schimbări, transformări, rămân o simplă umbră. Pentru că, deși știința a împărțit atomul, nu a reușit să umple foamea sufletelor noastre, foamea de a iubi și a fi iubiți, foamea noastră pentru viața veșnică. Cuvintele Deuteronomului nu sunt mai puțin adevărate pentru noi astăzi decât au fost pentru israeliții care rătăceau prin deșert. Adu-ți aminte de tot drumul pe care Domnul Dumnezeul tău te-a făcut să mergi, ca să te umilească și să te încerce. Te-a umilit, te-a lăsat să suferi de foame, dar apoi te-a hrănit cu mană, ca să înveți că nu numai cu pâine trăiește omul, dar cu tot ceea ce iese din gura Domnului. Dar Euharistia, minunată așa cum este, nu este sfârșitul reacției declanșate de Iisus. Ea este menită să continue într-o a treia transformare, transformarea vieții noastre. Prin primirea în mod demn a trupului și a sângelui lui Hristos, ne este dată și nouă puterea de a deveni asemenea lui Hristos. Și mai ales în momentele de frământare, de descurajare, această ultimă schimbare este pentru noi mai dificil de realizat și uneori chiar dificil de crezut. Este potrivit ca în solemnitatea de astăzi să reflectăm asupra acestei schimbări pe care o produce Sfânta Împărtășanie în noi. Credem cu adevărat că Euharistia ne poate schimba așa cum ne învață credința? Credem că Iisus poate vindeca dezbinarea din familiile noastre?
Credem că prin puterea Lui putem depăși dependențele și păcatele obișnuite, mânia, poftele, ura, lipsa de iertare. Credem că îmbrățișarea Lui îi așteaptă pe cei care au fost credincioși de cealaltă parte a morții. Credem că Iisus locuiește deja în noi acum, suferind în durerea noastră și bucurându-se în bucuria noastră. Credem că așa cum locuiește în noi, locuiește în fiecare dintre cei care ne sunt alături. Răspunsul cinstit la această întrebare este întotdeauna da și nu. Da, cred, Doamne, ajută-ne credinței mele. Însă de-a lungul drumului nostru de credință sunt, din păcate, și locuri unde ne-am poticnit, de cele mai multe ori inconștient, locuri unde am căzut, unde ne-am lăsat copleșiți de ispititor. Aceste locuri trebuie descoperite, îndepărtate și prezentate Domnului pentru a fi vindecate. Pentru că acesta este și motivul pentru care Hristos a dat Euharistia, s-a dat pe sine însuși ca să-L primim din nou și din nou, iarăși și iarăși, și nu numai o dată, pentru totdeauna. Pentru că astfel să ne vindece, să ne hrănească, să ne potolească setea, să umple golul de iubire pe care îl simțim în sufletul nostru. Așadar, astăzi, când ne vom apropia de altar pentru a primi Sfânta Împărtășanie, să ne amintim că spunem amin tuturor celor trei schimbări. Hristos a suferit, a murit și a înviat. Amin. Pâinea și vinul sunt cu adevărat transformate în trupul și sângele lui Hristos. Amin. Dar de asemenea, aceeași putere care l-a înviat pe Hristos din morți și care a schimbat pâinea și vinul în trupul și sângele Său, ne poate schimba și pe noi. Ne schimbă, ne transformă. Reacția în lanț a început. A început la cina cea de taină, odată cu patima, moartea și învierea lui Hristos. Puterea care transformă aceste evenimente, care a început în inima lui Hristos, se revarsă în Euharistie și ne afectează și nouă viața chiar în aceste clipe. În această solemnitate a trupului și a sângelui lui Hristos, suntem chemați să întărim, să aprofundăm credința noastră în Iisus Hristos prezent în Sfânta Euharistie. Suntem chemați să-I mulțumim pentru acest dar de sine pe care l-a făcut lumii întregi, dar și fiecăruia dintre noi în parte. Suntem chemați să răspundem amin și să continuăm acea transformare pe care El a început-o prin iubirea Sa. Fraților preiubiți, acum suntem invitați să spunem, cum ne-a spus Monsignorul Rector, amin. Amin în credința noastră, atât de Iisus prezent. Amin în trăirea acestei credințe. Pentru aceasta ne unim cu toții, declarând această credință noastră în iubirea lui Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, care rămân mereu în inima noastră, spunând:
Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernic, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți veci, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dădătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc cum botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Fraților, să ne rugăm Mântuitorului nostru Iisus Hristos, care la cina cea de taină, în noaptea în care era dat în mâinile dușmanilor, a instituit jertfa eucaristică a trupului și sângelui său pentru a perpetua de-a lungul veacurilor jertfa crucii până la a doua sa venire și pentru a rămâne cu ai săi în toate zilele până la sfârșitul lumii. Doamne Iisuse Hristoase, prezent în Sfântul Sacrament al altarului, arată tot mai mult în viața Bisericii că prezența Ta euharistică este semnul unității și legătura de iubire dintre toți credincioșii. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-le preoților harul ca oferind jertfa euharistică, victima fără pată, să-și ofere propria lor ființă în slujirea Ta și a fraților lor. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-le credincioșilor harul ca trăind unitatea de iubire cu Tine și între ei în jurul altarului, să fie zi de zi făuritori de dreptate și pace. Te rugăm, ascultă. Unește-i pe toți creștinii în adorarea prezenței Tale în Euharistie. Te rugăm, ascultă. Întărește-i pe cei ce suferă cu trupul sau cu sufletul și atrage-i pe toți la cunoașterea adevărului prin puterea prezenței Tale. Te rugăm, ascultă. Ajută-ne pe noi toți să înțelegem că ai rămas în Euharistie ca să putem ajunge mai ușor la Tine, ca să ne fii mântuitor, învățător și prieten în fiecare clipă a vieții și astfel să rămânem în iubirea Ta. Te rugăm, ascultă. Dăruiește-le celor aflați în agonie harul de a pleca din această lume întăriți cu pâinea vieții veșnice, chezășiei a învierii glorioase. Te rugăm, ascultă. Dumnezeule, care hrănești necontenit biserica cu taina trupului și sângelui prețios al Fiului Tău, dă-ne, te rugăm, harul să ne aflăm pururi bucuria în contemplarea și primirea ei. Prin Hristos Domnul nostru. Amin.
Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernic. Te rugăm, Doamne, să-i dăruiești cu bunătate bisericii tale unitatea și pacea pe care le semnifică în chip tainic darurile oferite pe altar prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, veșnic, Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos, căci la ultima cină pe care a luat-o împreună cu apostolii, El a orânduit să fie celebrată amintirea jertfei de pe cruce spre mântuirea tuturor până la sfârșitul lumii, și oferindu-se pe sine ca mielul fără pată, Tu ai primit jertfa Lui de laudă. Prin acest mister Tu ai voit să-i sfințești și să-i întărești pe cei care cred în Tine, și ne arăți voința Ta ca toți oamenii de pe pământ, luminați de aceeași credință, să fie uniți prin aceeași iubire. Apropiindu-ne de această sfântă masă, noi suntem copleșiți cu nespuse haruri și devenim din zi în zi tot mai asemănători cu Fiul Tău. Prin El te laudă cerul și pământul, îngerii și arcanghelii, și cântă într-un singur glas imnul măririi Tale. Ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, prin lucrarea Duhului Sfânt,
însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numele tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu milință să sfințești prin Duhul tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând pătirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este pătirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, să oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfânt. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericită Fecioară Născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește, întărind credință și dragoste, biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Petru, cu episcopul auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care a adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Îndemnați-te poruca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune:
Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește-a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și ferici de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale. Și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun și milostiv este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic, dar spune numai un cuvânt.
Să ne rugăm. Te rugăm, Doamne, să ne dăruiești harul de a ne bucura pe deplin în veșnicie de dumnezeirea Ta, pentru că primirea trupului și sângelui Tău prețios, care în viața pământească, tainica pregustarea acestei bucurii, Tu care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Iubiți credincioși, vineri 23 iunie, la ora 11, în solemnitatea Preasfintei Inimii a lui Iisus, în catedrala noastră, vor avea loc hirotonirile de preoți. Vă invităm ca în aceste zile să-i susținem cu rugăciunile noastre pe diaconii care sunt la exerciții spirituale, pregătindu-se pentru acest pas decisiv din viața lor. Acum va urma procesiunea pe străzile orașului cu Iisus prezent în Sfânta Taină. Mergem în spirit de credință și în atmosferă de rugăciune și cântare de laudă. Ordinea în procesiune este următoarea. Seminaristul care duce crucea procesională, doi ministranți cu sfeșnice, ceilalți ministranți, steagurile, icoanele mari, persoanele consacrate, copiii cu petale de flori, preoții, seminariștii cu focul și tămâia, apoi baldachinul, doi seminariști cu sfeșnice, doi tineri cu goarne, corul, fanfara și apoi tot poporul credincios. Privește spre noi, Doamne Iisuse, care am venit să Te adorăm, să-Ți mulțumim și să Te rugăm ca mereu să rămâi cu noi. Vrem să ne binecuvântezi, Doamne Iisuse, pe noi, cei prezenți, pe toți cei dragi ai noștri, întregul oraș, întreaga dioceză, țara noastră și poporul nostru, pentru ca toți să fim uniți în jurul Tău, Dumnezeul nostru, care ne-a iubit și ne iubește. Privește, Iisuse, spre poporul Tău, care Te iubește și Te adoră.